Bine ați venit în cea de-a treia seară a programului nostru de împărtășire. În seara aceasta avem invitate pe Codrina Baza, pe Gabriela Drenea și pe Luminița Stanciu, cu adolescenții lor. Sunt colegele noastre din echipa Dăruim, practicante și iubitoare de uleiuri esențiale. Ele vă vor împărtăși despre felul în care viața lor a fost impactată de uleiurile esențiale și îi dau cuvântul Codrinei prima dată cu adolescentul ei Ștefan ca să reușesc să îmi rezolv și problema de tehnică. O ascult cu mare drag. Bună seara, Codrina! Bună seara, Ana! Bună seara tuturor! Nu știu dacă se aude, e ok. Se aude? Se aude foarte bine, Ok, se vede ok. și mulțumesc pentru prezența ta. Eu îți mulțumesc și vă mulțumesc tuturor pentru că m-ați introdus în lumea asta minunată, care oferă niște surprize la care un alopat ca mine în urmă n-a putut să creadă că este posibil. Ce să vă spun? Cu ce să încep? Cu adolescentul meu? Adolescentul meu, Ștefan, este un copil de 14 ani care, pe lângă provocările vârstei și adolescenței și tropăielii hormonale, mai are și o altă provocare și noi pe lângă el. Cu mulți ani în urmă, de pe la vârsta de 2 ani, a fost diagnosticat tot alopat. Nu știu dacă e ok să spun, Ana, sau a fost, pot să-i spun, cu Da, oarește probleme de sănătate, în termenii respectiv se cheamă tulburări de spectru autist și tulburări de ADHD-ul. Bineînțeles că atunci au fost, nu știu, mi-ar plăcea foarte tare să știu, nu știu dacă sunt părinți printre noi care nu doresc, dar poate au auzit sau copii cu asemenea provocări de sănătate. Mi-ar plăcea să interacționăm, adică direct și fără niciun fel de pe întrebări, pe răspunsuri, pe schimburi de experiențe. Bun. În momentul în care am aflat acel diagnostic, s-a rupt totul în familie, au fost ani grei, ani dificili, ani de luptă cu sistemul clasic pe care îl știm cu toții foarte bine. 100, știți cum este, 100 de medici, 100 de păreri, deja obosisem, deja nu mai știam ce să facem, până când la un moment dat am decis să întrerupem toate alopatele, pentru că nu se mai putea, era o întreagă nebunie. Vreau să vă spun că la un copil diagnosticat cu chestia asta se dau lucruri tari pentru persoane peste 18 ani, adică este ceva super aiurea, rupe tot organ ficat, rinichi, da, pe unde eliminăm. Momentul în care, bine, ficior, vreau să vă spun că era rachețică, adică nu stătea o secundă locului, a fost non-verbal până la spre 5 ani, deci non-verbal total, și efectiv simțeam că o luăm razna cu toți. Bun. Am decis să întrerupem tot ce însemna medicație, tot ce însemna chimic, și am început să bâșbâim în lumea asta că fiecare spune câte o părere, fiecare specialist îți spune un tratament, o părere, o metodă de, nu știu, de terapie, dar nimic nu semăna, sau aproape nimic nu semăna. Am făcut tot ce am putut, mai bine sau mai greu. Să ajungem în zilele noastre, totuși, să nu mă întind foarte tare. Cu vârsta, cu lucruri naturiste, cu lucruri de la mama pământ, îi spun mama pământ, o simt așa. Cred că am reușit să ajungem cât de cât, adică am mers înainte, nu e că am ajuns sau ca și dezvoltare ca pentru un copil de vârsta lui.
La un moment dat auzisem despre aceste uleiuri, cumva mereu n-a fost momentul, până când a fost momentul, respectiv anul acesta, când cineva mi-a luat pentru Ștefan IQ Omega, care a fost fenomenal, aș putea spune. Ștefan e acum plecat cu căței afară și că mi-aș fi dorit să a ajuns în casă. Să puteți să-l vedeți. Deci de la un copil non-verbal de la 5 ani, hiperkinetic, deci o secundă nu stătea locului, era Speedy Gonzales. Încet, încet am reușit să-l aducem cât de cât. Ei, în momentul în care am început cu uleiurile, sub îndrumarea mentorului meu, căruia îi mulțumesc și vouă de asemenea, cu recunoștință, am observat schimbări într-un timp, aș spune eu, relativ scurt, adică ceva de genul cam la prima sticluță, de fapt, pe la finalul primei sticluțe de IQ Omega. Da? Ștefan? Da? Da? Poți să vii puțin să povestești Nu, sus din noi voie. ce a făcut IQ Omega pentru tine? Ok. I'm out of fuel. Cum ești? Out of fuel. Ok. I'm out of fuel. Uite câtă lume te vede aici, te rog frumos povestește. Ce s-a întâmplat după ce ți-am dat IQ Omega? Uite, te salută Ana, uite pe Luminița. Îți mulțumesc că ai venit alături de Uite noi. și pe O plăcere. Valentina. Bună, Valentina. Povestește puțin. Ce s-a întâmplat? Da. Cine era? Am văzut pe Luminița care a întors camera la altă fată. Te rog frumos să povestești repede, că nu avem timp. Ce s-a întâmplat când ai luat IQ Omega, uleiul acela din sticluță? Cum mi-ai spus că s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Când am luat Mega IQ, eu eram deștept la școală decât mai înainte. Lasă cățelul. Ok. Și mai deștept și mai cum, știi? Eu știu matematică, română și multe. Și multe ce? Și istorie? Da. Ce ai învățat? Și geografie. Spune-mi axa, să te audă toată lumea. Axa, întâi puterea centrală. Cine e puterea centrală? De unde? Din al prima război mondial. Ce an? 1914 și în 1918. Superb! Chiar că te-a deșteptat IQ Omega. Mai vrei să mai povestești? Nu eram nevoie de Mega IQ, că eu știam. Asta știai, ok, dar după ce ai luat IQ Omega, Deja știu multe. știu că știi multe și știi și mai multe decât e chestia asta, nu? Și cu alte uleiuri, știu că ți este cald. Hai, du-te Da. du-te și răcorește-te puțin. Ok. Vrei tu? Ok, mulțumesc. Da, deci a fost ca un declic. În momentul în care IQ Omega, bine, Intune la fel, a fost protocolul acela cu Intune, cu IQ Omega, bineînțeles, după aceea, văzând la el niște lucruri, aș spune wow. Mă gândesc că poate lumea nu crede, dar chiar da, niște lucruri wow, am văzut la Ștefan. Am început să iau și eu emoționale pentru mine, pentru că știu că este o sinergie între noi, toate lucrurile pleacă din emoțional, și să fac o paranteză, la un moment dat o doctoriță psihiatră mi-a spus: draga mea, atâta timp cât tu nu ești bine și nu ești bine, nici copilul tău nu va fi bine. Deci mi-a dat un declic la modul emoționalul, dictează apoi fizicul. Bine, nu mai intru în amănunte cu NMG-ul încoace de când cu uleiurile, care nu sunt doar niște uleiuri, efectiv este o multă muncă în spate la modul trebuie citit, trebuie aprofundat, trebuie conștientizat, sunt foarte multe lucruri care trebuie făcute. Ceea ce se întâmplă în planul fizic ca și boală este ultima stație, este ultimul lucru care se întâmplă, e ultimul LED care se aprinde, care ne dă de veste că ceva nu merge. Trebuie lucrat emoționalul, trebuie văzut ce este acolo, de ce apar problemele de sănătate, provocările. Ăsta este un tren. Și plecat tot așa, exact cum spunea Elena Cimpoieșu, să nu încercăm să stingem LED-ul din bord,
Da? Deci nu încercăm să vindecăm efectul, ci plecăm la cauză. Întotdeauna cauza e pe emoție. Aș mai putea vorbi foarte mult. Mă gândesc dacă aveți întrebări sau dacă e ceva specific care ar trebui să spun și nu-mi dau seama acum, eu vă aștept cu întrebări. Ce voiam iară să mai spun este faptul că, da, într-adevăr, alopatul, homeopatul, sunt două lucruri total diferite și total opuse. Noi ce suntem? Suntem natură, da? Suntem chimie organică. La fel sunt și uleiurile, fac parte tot din chimia organică, da? Ce este alopatul, ce este medicamentul? Este chimie sintetică care a încercat acum mulți ani în urmă pentru studiu, raportul Flexner, sunt informații care se găsesc pe internet, se pot găsi, se poate citi. Întotdeauna, natura noastră organică va rezona extraordinar de bine cu o altă natură organică în care se găsește în plante, respectiv în uleiuri. Natura concentrată este în ulei. Organismul nostru deja știe ce trebuie să facă cu acele molecule care există în uleiuri. Da? În alopat, în chimia inventată de om încercând să copieze natura, este doar chimie moartă, substanță moartă. Și încă un lucru. În momentul în care luăm un medicament, ai două rânduri la ce face bine și încă un cearșaf de jumătate de metru la contraindicații și efecte adverse. Lucrul ăsta este pe față și ar trebui să ne dea de gândit. Da, așa este. Efectele adverse au fost cele care m-au făcut și pe mine să mă îndrept spre o altă cale, să caut ceea ce am găsit, să caut altceva. Am zis, cu siguranță există altceva care ne poate susține sănătatea și sănătate înseamnă tot ansamblul, nu să aducem în echilibru un organ și să distrugem altele trei. Și de Aspectul aici a început holistic. căutarea. Da, eu îți mulțumesc, Codrina. La sfârșit vom avea poate întrebări. Îți mulțumesc foarte mult. Mulțumesc lui Ștefan pentru intervenție. Vă mulțumesc și eu. Vă Și mulțumesc tare, tare mult. suntem de mână. Gabriela, Mulțumesc. mulțumesc, draga mea. Gabriela, dacă vrei să ne împărtășești și tu din experiența ta împreună cu Mira, cum este pentru voi? Bună seara! Sper că mă aude toată lumea, nu știu, am probleme în seara asta, nu văd mare lucru, dar aud foarte bine. În seara asta o să vă împărtășesc eu. Mira este mai reticentă la prezentări de genul ăsta. Suntem, așa cum spun englezii, shy și nu apărăm pe media decât foarte rar și în grup foarte restrâns. Întâlnirea mea cu uleiuri esențiale a fost o întâmplare foarte fericită, aș zice eu, și care nu vine întâmplător, se pare. Și mulțumesc și eu mentorului meu, care este Lenuța Savei, care mi-a deschis o ușă spre cunoaștere și spre informare, o lume la care nu mă așteptam și pentru care, sincer să fiu, nu eram pregătită, dar eram bucuroasă să o încerc. M-am bucurat foarte tare pentru că eu nu am avut provocări de sănătate foarte mari, fizice, provocări care au ajuns în fază fizică, dar întotdeauna am căutat ceva pentru susținerea emoționalului. Relația mea cu adolescenta mea a fost o relație tumultuoasă, ca mai toate relațiile, și faptul că acum suntem într-un moment de mai mare calm este pentru că adolescenta mea e deja cu un pas către un pas mult înainte față de poate alte cazuri pe care le aveți, pentru că ne apropiem de 19 ani, deci ne-am luptat și am avut urcușuri și coborâșuri multe. Mi-aș fi dorit cu foarte mult drag să fi întâlnit uleiurile esențiale atunci când relația cu un copil care pășea spre adolescență erau foarte dificile. Mi-ar fi fost de mare ajutor.
Pentru că, da, eu am căutat în uleiuri esențiale susținere, mai ales la nivelul emoționalului și pentru că se vede lucrul așa, prin întâlnirile acestea am avut acces la mult mai multă informație și m-am bucurat să văd că multe din lucrurile pe care le-am pus în practică instinctiv au fost cele bune, au fost alegeri fericite. Pentru că m-am simțit eu, într-adevăr, responsabil, nu numai pentru mine, ci pentru copil și am știut că de echilibrul meu va depinde echilibrul ei. Și am căutat soluții care să meargă în ambele sensuri. Ceea ce am pus în practică a fost ceea ce am auzit și eu întâmplător la un consultant care m-a sfătuia pe cineva: dacă ai un adolescent, încearcă să mergi mână în mână cu el. Arată-i că ești acolo. Fii prezent și fii deschis. Dar e foarte greu, într-adevăr, să fii deschis în momentul în care, așa cum spunea invitata dumneavoastră de ieri, hărțile noastre sunt așa de cognitive, așa de diferite și avem pretenția că suntem deschiși și că suntem apți să înțelegem, dar de fapt suntem tributari hărții noastre emoționale, hărții noastre de experiențelor acumulate, felul în care am fost crescuți și educați, încât deschiderea este oarecum limitată. E greu să te pui în postura unui adolescent din ziua de astăzi. Trebuie curaj și trebuie răbdare, pentru că de obicei momentele lor dificile vin în momente total nepotrivite, izbucnirile lor vin total când nu te aștepți. La noi, de regulă, se întâmplau în momentul în care mă îmbrăcam să plec spre servici, când timp pentru explicat, pentru empatie, pentru tot, era foarte, foarte greu și limitat și plecam întotdeauna la servici cu o inimă așa grea și strânsă. Mi-ar fi trebuit atunci niște suport emoțional pe care l-am găsit în uleiuri. Relația a evoluat sus-jos și eu sunt nouă în lumea uleiurilor, dar din momentul în care am pășit în această lume, am încercat să introduc cât mai multe lucruri care ne pot ajuta și ceea ce am dobândit în speță eu a fost această stare de bine, această stare că pot schimba lucruri, această încredere că aceste bijuterii mici își fac treaba așa cum îmi doresc și cum îmi doresc tuturor. Și da, înlocuiesc cu foarte mult succes medicina pe care o știam noi în mod tradițional. Introducerea acestora în programul copilului meu n-a fost la fel de ușoară, pentru că avem programe absolut haotice și introducerea unei rutine e o muncă titanică, mai ales în cazul unui adolescent. E ușor să spun, da, hai să facem asta, să o facem acum. E greu să menții un ritm și o constanță ca să vezi progrese și ca să vezi rezultate. Și de aceea, în aceste 2 săptămâni în care am încercat protocoalele, am încercat o relație și mai apropiată, pentru că am pășit în această experiență împreună. Deci ulei eu, ulei ea. Ulei de dimineață, ulei de seară. Deci da, fuga prinde adolescentul înainte de a ieși în oraș, ca să poți să pleci liniștit, pentru că așa e. Iar dimineața, într-adevăr, scoală adolescentul care e în vacanță. Probabil că dacă ar fi fost o perioadă mai activă, rezultatele ar fi fost mai evidente, poate. Dar acum e o perioadă mai de calm. E încărcată emoțional, pentru că ne pregătim eu de examene, ea așteaptă rezultatele de examene, deci suntem stresați puțin, dar cu ajutorul lor zic eu că facem față cu brio. Deci
am spus da, am răspuns da întrebării tale. Aveți adolescenți? Da. Nu mă așteptam să fiu implicată în acest fel. Mă așteptam să fie seminarii de prezentare în care să mă bucur de informații care vin de la alții, nu de la mine. Dar constat cu bucurie că din ce în ce mai multă lume răspunde astfel, unor astfel de invitații și că lucrurile se discută așa de la om, cu experiențe. Nu e informația prezentată dintr-o carte, nu e informație căutată pe internet, e informație împărtășită cu mult drag de oameni ca și mine și sper să fie de folos tuturor. Cred că cam asta aș putea să spun eu. La fel, dacă sunt întrebări, aș fi bucuroasă să încerc să răspund. Mulțumesc mult pentru ocazia pe care mi-ați acordat-o. Eu îți mulțumesc și mai mult pentru faptul că te-ai deschis invitației și ai venit alături de mine. Practic, Gabriela a răspuns la provocarea pe care am lansat-o pe grupul nostru de îndrumare, unde cum a spus, am întrebat dacă aveți adolescenți și dacă vreți să probați acest protocol. Și îți mulțumesc cu recunoștință pentru intervenția ta, pentru experiența pe care ne-ai împărtășit-o. Și, cum spuneam, cu siguranță drumurile noastre nu s-au terminat aici. Mulțumesc! Îmi pare bine să văd că se întâmplă lucruri extraordinare în acest grup și vă mulțumesc tuturor pentru eforturile pe care le faceți ca ele să se desfășoare. Teme interesante, dese evenimentele, așa că mă bucur să vă urmăresc și să iau parte de câte ori se poate. Mulțumesc! Mulțumim foarte mult pentru suport. Pentru întrebări, dacă vor fi la sfârșit, cu drag vom răspunde pe rând. Acum, Luminița Stanciu, cu adolescenta ei, Antonia, îi mulțumesc pentru prezență și o rog să ia cuvântul. Bine v-am găsit. Eu sunt Luminița, am o fetiță de 10 ani, bine, perioada pre-adolescentină. O să fac 11 în luna martie, la anul. Am mare emoții, să știți, probabil și îmi place să vorbesc față-față cu omul. Probabil e și asta un impediment din punctul meu de vedere. Altfel aș discuta, aș vedea reacțiile, sunt multe chestii, comunicarea non-verbală. Și haideți să încep cu începutul, că așa e bine să încep. Am accesat minunata asta lumea uleiilor, bineînțeles mai mult dintr-o curiozitate. Colega mea, Codrina, fiind și aici prezentă, a făcut un mare puseu de tensiune. Bine, atunci era pe, normal, emoțiile, stresul de la servicii, mai multe puse la un loc, cred că a avut la ea impactul ăla. Bine, a cedat la serviciu și, bineînțeles, și la serviciu au fost niște discuții. Dar a trecut. Ea a intrat în lumea asta minunată uleiilor și, bineînțeles, am văzut anumite reacții. Bine, am observat-o pe ea, un fel de observator, să văd exact potența uleiilor, nu cu uleiilor, nu ca aș fi un om necredincios, dar știți, este reținerea aia. Băi, oare este bun, oare nu este bun, oare să încerc, oare să încerc. Și, bineînțeles, am văzut cum s-a comportat ea la uleiuri. Bineînțeles, că uleiul am văzut fiecare lucrează unde este nevoie. Nu, acum am văzut efectul lor. Și deci a fost tentată și chiar am acceptat și sunt recunoscătoare. Am ocazia asta și bineînțeles că mulțumesc și multe de recunoștință. Cu Antonia, prima dată am primit mostrele în luna aprilie. Cred că, nu, sigur, de la tine, Ana, a fost, bine, cu ajutorul Valentinei. Antonia atunci mi-a făcut febră, nu știu de la ce, habar n-am, nu mai țin minte exact. Bine, a spus la școală că se simte un pic amețit, probabil a fost o perioadă mai stresată pentru ea la școală, evaluării, stresul puse. Și a făcut febră.
atunci am primit, eu mi-am notat, că știți, eu am prea multe informații și l-am nicat să faci un amalgam acolo. Și mi-am notat un pic aici. În protocolul blend, mi-a explicat Valentina, aveam lavandă, bergamota, petit grain și neroli. Și aveam un mild orange. Bineînțeles, în disperare de cauză. Atunci am dat și topic și intern. Bine, nu blendul, și nu mă înțelegeți. Wild orange l-am dat și intern. Da, era teamă. Hai să încerc un pic pe mine și nu dau stafă. Deci un avion pe la mine, că sunt afară și de asta că mi-a plăcut să mă scuzați, n-am ce să fac. Bine, nu citisem, așa mi-a dictat mie intuiția în momentul acela. Cred că a durat în jur de 2-3 ore, bineînțeles că am discutat și cu Valentina în timpul acesta. Până la un moment dat a început, a spus că mi-e somn și cred că a dormit, s-a liniștit. Mi-a spus Valentina, uite, asta este bine, înseamnă că a început să-și facă uleiurile efectul. Am zis și eu, wow, ce efect, am spus, chiar este, nu că a spus, nu că aș fi fost om necredincios, dar am avut o ușoară reținere, cum are orice om la început. Și am mai avut tot așa cu Antonia, a făcut o insolație, bineînțeles, de la piscină, stăm la casă, are piscină, a spus tot soarele să vină la ea, având pigmentul mai alb, a venit chiar tot soarele la ea și a făcut o insolație. Și atunci am luat legătura cu Valentina. Valentina a spus că hai vină la mine și o să-i fac o simfonie celulară, o simfonie celulară antiinflamatorie. Nu știu dacă am spus bine, sper că o să mă corectez în timp. E bine, e bine. Mulțumesc. Și bineînțeles, s-a simțit mult mai bine. Bine, mi-a dat și crema Correctix, Valentina, și mi-a spus că utilizează, o să fie bine, ai să vezi efectele. O să spun că, bine, am rămas surprinsă. Bine, am văzut și efectele mele, dar acum vorbim despre ea, că ea este principalul aici. Ce Leila? Principalul subiect. În schimb, acum, ultima dată, am primit kitul emoțional. Eu fiind la serviciu, aici l-a primit Antonia. Acum, dacă ar putea ea să spună exact cum a reacționat ea, adică reacția ei, exact când a primit kitul emoțional și cum a reacționat la fiecare ulei din kitul emoțional. Ar putea să vorbească? Da, bună seara, Antonia. Bună! Eu sunt Ana și aici avem invitați care ar fi încântați să audă de la tine cum anume ai simțit tu efectul uleiurilor esențiale și cum le-ai perceput. Păi am simțit că sunt foarte mirositoare, foarte frumoase, adică și am stat pe mamă și i-am făcut prăjitură cu toate uleiurile. Și după aia, am dat așa cu el, l-am mirosit, dar hai că ăla de iarbă, na, e prea... Era vorba despre forgive, mă scuzați. Eu intervin care ăla iarba e forgive. Da, și mi-a plăcut cele mai bune ingrediente care erau foarte dulci, foarte așa că e dulce și pot să-mi placă cele mai dulci. Dar noi am făcut așa, prima comandă care am avut. Am spus că e foarte frumoasă, că na, și am spus, mama m-a sunat de dimineață, cam pe la nu știu ce, câte ore, și după aia am spus că hai să văd de ce mă sună. M-a sunat, mi-a spus că vine comanda, am stat, aveam cutia față, chiradul lângă mine și n-am putut, am deschis repede, dar sunt împachetate bine, sunt împachetate chiar bine. Și l-am lăsit așa pe rând, am dat unde să dă. Și care a fost uleiul care ți-a plăcut cel mai mult din kitul emoțional pentru copii? S-a închis microfonul, Luminița. Mi-a plăcut foarte mult trandafirul ăla.
Camarosa, dar ce care cel mai mult îmi place mie este rozul. Roz. Că are un gust așa de, de un buchet de flori. Am încercat să fac și eu, dar nu mi-a reușit. Cu ce ai încercat să faci? Cu un buchet de Cu apă trandafiri? și cu flori. Am înțeles. Ai vrut să faci o distilare cu Da, apă, da? Da. Înțeleg că chiar te-au inspirat foarte frumos uleiurile esențiale și ți-au adus oportunități de manifestare prin creativitate. De acolo. Mi-a plăcut foarte mult uleiurile pentru că am o gamă așa, de dar că vreau să vă spun ceva. Dar când ce să pui oregano, lămâie și mentă, Ce se întâmplă la acest amestec? pentru că dacă ești răcit, voi să așa că, na, pui oregano, lămâie și mentă ca să te faci mai bine. Mama odată a Devii pus puternic, da? oregano, da, mama odată a pus oregano și nu mi-a plăcut deloc, am așa, în timp parcă e oregano adevărat. Și mereu mă dau cu el pentru că mi se pare că mă strălucește seara, dimineața, mereu, pentru că îmi plac riturile și chiar când cred că o să fiu mare, chiar să vrea să fac asta, chestia asta, îmi plac. Am înțeles. Bine, draga mea, îți mulțumesc tare mult pentru intervenția ta. Mulțumesc, Luminița. Mulțumesc cu recunoștință că ați fost alături de mine seara aceasta și m-ați susținut să ducem mai departe vestea că uleiurile esențiale sunt adevărate, adevărate minuni în casele noastre și din acest motiv am și păstrat acest slogan: uleiurile esențiale sunt dragostea lui Dumnezeu manifestată în molecule, pe care David Stewart a spus-o. E rândul meu să împărtășesc despre experiența cu copilul meu. Practic, Aian este cel care m-a determinat să intru în lumea uleiurilor esențiale și pentru el am ales o altă cale. Înainte să devin mamă, cumva eram acolo în programele pe care le-am primit de la părinții mei și nu mi se părea nimic nepotrivit în ce fac. Dar din momentul în care am aflat că sunt mamă, a fost din nou intuiția cea care a venit să mă întrebe: oare de acum se întâmplă ceva, se schimbă ceva? Mi-amintesc că în ziua în care am vrut să împărtășesc colegilor de muncă bucuria că sunt însărcinată, una dintre colegii mi-a zis: vai, nu mai ai liniște de acum. Ei bine, m-am simțit așa cumva șocată, că am zis: ce urare e asta? Adică mă așteptam să-mi spui felicitări, în niciun caz să-mi spui, să mă anunți că de acum nu mai am liniște. Dar ea a avut dreptate, într-adevăr, nu am mai avut liniște până în momentul în care am întâlnit această lume și m-am eliberat de frică, cunoscând ce se întâmplă cu noi, cu întreaga noastră ființă, dacă îi acordăm atenție și dacă deschidem și alte uși decât cele pe care le știam deja. Și să mă întorc la adolescentul meu, care în această perioadă de 2-3 săptămâni de când am pus protocolul pe el, am reușit să deschid câteva portițe care se închiseseră. Eu mai sunt mamă de băiețel de 4 ani și din momentul în care Rafael a apărut în viața noastră, lucrurile s-au schimbat. S-au schimbat pentru că el nu a mai fost centrul universului, a trebuit să împartă universul și acest lucru, venind după 8 ani, a fost un pic mai greu de acceptat. Și s-a retras cumva
lumea lui, în carapacea lui și a fost un pic mai greu să mai ajung din nou în centrul inimii lui. Schimbarea s-a întâmplat din momentul în care am schimbat limbajul. Așa a putut percepe creierul mai rapid că se întâmplă ceva cu adevărat, că intenția mea de a ajunge din nou la el este una serioasă. Pentru că noi intrăm în automatisme și auzind mereu aceleași fraze și aceleași cuvinte, copilul practic nici nu te aude, cum spunea aseară și Magdalena, vorbești și el trece pe lângă tine. Și i-am sesizat cumva privirea uimită că mi-am schimbat limbajul, mi-am schimbat tonul. Bineînțeles că din momentul în care am ales această temă, am ales-o cu intenție ca să ajung cât mai aproape de a cunoaște ce se întâmplă cu adolescenții din ziua de astăzi. Am accesat mai multe surse de informații și din toate acesta este cumva mesajul care a ajuns cel mai repede și la mine, că schimbându-ți limbajul, tonul, atitudinea, creierul va reacționa imediat. Desigur, cu Duhul Blândeții înainte și cu iubire necondiționată, el s-a întors spre mine. Am păstrat un ritual de mângâieri cu uleiurile esențiale dimineața, la prânz, dacă îl prindeam, cum spunea și Gabriela, dacă reușeam să-l prind, și seara înainte de culcare neapărat. Am aplicat uleiurile pe coloană altfel decât în protocol, pentru că îmi doream să fiu asigurată pe toată ziua că el a primit doza potrivită. E dificil să te uiți la acest copil care arată ca aproape un adult și să-l tratezi ca pe un copil. Eu în acest proces, practic, am ales să-mi rescriu și eu copilăria și adolescența, ieșind din proiecțiile pe care le făceam cu mintea, de atunci, de copil, de adolescent, recâștigându-mi cumva liniștea pentru a fi eroul lui. Într-adevăr, înainte de a intra în adolescență, copiii au nevoie de supereroi. Îl citez acum pe Gaspard Gheorghe. Și astăzi, în adolescență, ei vor un erou. La noi e o situație care mă pune în fața unui copil la care trebuie să fiu și mamă și tată. Și făcând alegerile acestea, cumva e nevoie de mai multă atenție. Am reușit cu protocolul acesta, cum spuneam, să scot de la el o izbucnire, una care a fost neașteptată. Într-o seară când îi aplicam uleiurile, mi-a spus pur și simplu: mama, eu nu simt că tu mă iubești. Și am rămas foarte surprinsă. S-a întors spre mine și mi-a arătat așa, cu mâna spre piept, că eu nu simt aici că tu mă iubești. A fost un moment un moment și de bucurie, pentru că am reușit să aud de la el ceea ce simțeam. Simțeam că el nu se simte iubit, dar și de tristețe, pentru că mi-a confirmat această stare pe care el o trăiește și mi-a și spus, el nu simte că este iubit de 3 ani încoace, adică din momentul în care a apărut fratele lui. Și e foarte important pentru mine să știu adevărul, să-l aud, mai bine spus, de știut îl știam, pentru că știu cu ce să acționez mai departe, pentru că am în casă toate instrumentele de care am nevoie.
Uleiurile esențiale sunt versatile, ele lucrează și pe plan fizic și pe plan emoțional și știu că împreună vom reuși să ne reconectăm și să avem o relație la fel de frumoasă și profundă cum a fost și înainte de a deveni pentru a doua oară mamă. Am ales aici să aduc în evidență legătura dintre creier și inimă. Din nou voi citi câteva citate care mi s-au părut de luat în calcul și de adus în atenție, și anume creierul adolescentului este cu un picior în copilărie și cu un picior în maturitate. El acționează pe baza experiențelor trăite, el nu știe cum să gestioneze necunoscutul. Rețeta unei relații frumoase între creier și inimă este aceea de a le arăta darurile pe care le-au primit de la Dumnezeu, să le arătăm în fiecare zi cât de mult îi iubim, aș adăuga să le spunem cât de mult îi iubim, să stabilim limbajul de iubire comun, dezvoltând un stil de atașament sănătos, al autoreglării și al separării sănătoase, stabilind limitele în relații. Pentru că am avut-o pe Magdalena aseară și am vrut să rămână scris. Ea s-a exprimat foarte clar că relația directă dintre faptă și consecință este cea care va face sens unei vieți care are sisteme și a unei vieți care nu are sisteme. Discernământul este format dacă suportă consecințele comportamentului. Pentru mine au fost două fraze care m-au dus cu gândul la această imagine: viața cu sisteme și viața fără sisteme. Este foarte adevărat că noi înșine va trebui să știm exact care sunt sistemele noastre și care sunt prioritățile în felul în care vrem să arate viața copilului nostru pe mai departe. Dintre materialele pe care le-am studiat, am evidențiat aici pe Niculina Gheorghiță, pe Urania Cremene, pe Gaspar Gheorg, pe Gary Chapman și pe Daniel Siegel. Pe Daniel Siegel nu am reușit să-l citesc. Acesta am pus cartea aceasta pentru că îmi doresc să rămân aici și să ajungem la ea. Dr. Șefale a fost prima carte cu care am început. Vă invit să le parcurgeți și să extrageți de acolo tot ceea ce ele vin să ne aducă. Este mult de vorbit. Cumva pe zi ce trecea îmi dădeam seama că eu nu știu ce voi spune la această prezentare, pentru că e așa multă informație și e atât de profund subiectul. Știu că toată lumea a așteptat rețete. M-am bucurat extraordinar că a venit Magdalena să susțină că nu există rețete și că fiecare copil are nevoie de propria lui rețetă. Din nou ne-a amintit și ea despre faptul că intuiția este cea pe care trebuie să o ascultăm și că ea este cu adevărat ghidul nostru în relația cu copilul și cu noi înșine. Mi-am scos două citate pentru că vreau să rămână și acestea aici, a lui Gaspar Gheorg, care spune așa că relația cu părintele este sursa de energie și vitalitate pentru copil, într-o epocă în care majoritatea experților
încurajează independența și autonomizarea cât mai timpurie a copilului. Este nevoie de ceva curaj ca părintele să aleagă ghidul de intuiție și să creadă în puterea relației de atașament. Pe lângă Gaspard, m-a impresionat și mi-a plăcut foarte tare Costin Dămășaru, care este un personaj interesant, care studiază creierul și care a subliniat că secretul este lucrul cu noi, părinții, la felul în care ne exprimăm pentru a proiecta copilului ceea ce vrea să transmită. Să fie asumat, autentic, vulnerabil, fragil, cu dorință de elevare, fără frică și rușine. Nu are nevoie de lecții și sfaturi în care nici măcar noi nu credem. Asta ca să o aduc pe Magdalena din nou alături de noi cu ceea ce ne-a spus aseară. Eu vă pot împărtăși despre uleiurile esențiale multe, vă pot împărtăși despre ce am experimentat în fiecare zi cu uleiurile esențiale în ultimii 7 ani, despre relația cu copiii mei, despre tot ce doriți. Dar, cum spunea și Gabriela, cred că să dai înapoi din ceea ce primești sau să aduci aportul tău dă și mai multă valoare tuturor lucrurilor. Și mi-aș dori tare mult ca fiecare dintre noi să ajungem să facem pasul acesta și să ne întoarcem spre noi și să avem curajul de a ieși în față, să fim vulnerabili și să ne lăsăm descoperiți așa cum am ajuns astăzi să fim în cea mai bună variantă a noastră. Pentru că copiii noștri au nevoie de eroi, nu mai au nevoie de supereroi și eu mă simt eroul lui Aian, știu că va vedea mai devreme sau mai târziu în mine ceea ce eu am muncit să-i arăt, pentru că da, este o muncă, consider că a fi mamă este un privilegiu, dar ca orice statut e nevoie să muncești ca să rămână binecuvântat. Eu vă mulțumesc cu iubire și recunoștință, în mod deosebit invitatelor mele, Valentinei, care m-a susținut pe parcursul acestui program. Ea este în spatele meu mereu să mă încurajeze și să-mi aducă în atenție unde mai este de evidențiat. Pentru cine nu a completat încă formularul și dorește să primească protocolul, o poate face și în seara aceasta și va fi o bucurie să vă trimitem prețioasele uleiuri esențiale, să le simțiți, să le testați, practic să vedeți diferența dintre înainte și acum. Dacă mai există întrebări și cineva vrea să vină să împărtășească din experiența cu uleiurile esențiale, vă ascult cu mare drag.